Stai cum e făcut asta. Bă, Piti, hai, jos să mă mășcăm. Hai să mă Pura mutii de moldovean. Am. E chiar mă, tare cum să mori, mă. Nu-l prins pe mine. Mă dine mai și mai duce de devine chironafule. Devii insuportabil. Nu că n-ai. Păi zi, mai jucă să-l Hai stai. Păi da, și nu e. Bă, bată. Hai, bă, Alo că fac acum. hai, mai re. Hai, fă. Nu că dă cu genunchi. Hai, mă, Luca. Dă și mie șampun. Mai faci? Nu mai. Dă șampunul acolo. Nu e, bă! Bă, bă, întoarce alta așa. Nu e, bă! Du-te, mă! Pe mă, e cel mai prost de la ex, cum, mă, iată. Hai, Andrei! Băi, era și că face așa, după aia n-ai stabilitate dacă te întorci pe spate. Mă, duc cu degetul în piață mai mult. Vezi cum mâia de Dani! Sări prea sus. Alex, mă mor și mă de moldovean.